Magnadia di Voscopoli, o moi tu kaya mia, o moi jana ya mia ya. Tis la tre li shopiti, o moi tu kaya mia, o moi jana mia ya. După cum ne-am obișnuit, de fiecare dată de Sfântul Gheorghe și de Sfântul Dumitru, în cadrul calendarului pastoral, care presupune urcarea oilor la munte de Sfântul Gheorghe și coborârea lor de Sfântul Dumitru, la Câmpul Lung are loc un eveniment
organizat alături de Societatea Culturală Română și în parteneriat cu editura Ars Docendi a Universității București. De data aceasta, evenimentul are un caracter quasi-jubiliar, pentru că rememorăm un astfel de eveniment care a avut loc la Câmpul Lung în urmă cu 70 de ani, când un grup de armâni inimoși, împreună cu niște mușceleni la fel de inimoși, care erau angrenați în război, erau concentrați la Câmpul Lung ca să-și ostoiască dorul de locurile natale. Au organizat aici, în data de 17 octombrie 1942, sub coordonarea lui Gheorghe Popescu, județ, pe atunci sublocotenent în regimentul 30 Dorobanți Mușcel, care a dus faima eroismului mușcelenilor atât în campania din est cât și din vest, împreună cu camarazii săi armâni. Meritul meu este de a fi sora lui Nacu Belivan. Am avut 4 frați. El era baza familiei noastre, un mare caracter, de o înaltă moralitate. Toți, când eram la Ananghe, mergeam la Nacu. Nacu făcea tot ce se putea face și știam acest lucru, măcar o mângâiere și tot era ceva. Acest mare caracter, de fapt, caracterizează întreaga armâname. Sigur că pentru noi toți 2012 înseamnă anul Caragiale, dar pentru mulți dintre noi, și mai ales pentru noi cei care ne aflăm astăzi aici, înseamnă mult mai mult. Înseamnă, iată, 70 de ani de la acest eveniment absolut special din 1942, când lucrurile erau aidoma cu cele care se întâmplă astăzi aici. Înseamnă pentru a români și pentru români 2012 înseamnă 10 ani de la moartea Irinei Nicolau, a româncă simbol pentru a români și pentru români. Înseamnă, ce am spicuit eu așa, înseamnă 160 de ani de la înființarea Casei Capșa, deci a românii atât de cunoscuți, frații Capșa. Înseamnă 105 pentru a români și pentru mușceleni, înseamnă 150 de ani de la nașterea lui Ion Nanu Mușcel cu rădăcini a române, un mușcelean foarte important. Înseamnă sigur 40 de ani de la moartea lui Gheorghe Popescu județ, se întâmpla în 1972, dată după care Eugenia Popescu județ a plecat în Statele Unite, unde mai târziu, spre apropierea morții sale, a lăsat Bibliotecii Congresului American unul dintre cele mai prețioase tezaure referitoare la folclorul românesc și în special la cel mușcelean. Pentru că am ajuns la capitolul mulțumiri, nu putem să nu mulțumim Consiliului Local și domnului primar pentru sprijinul pe care ni l-au acordat la organizarea acestui eveniment. De asemenea, trebuie să amintim aici și să mulțumim pentru participarea la evenimentul nostru Vanghei Dimitrieva Kuzmanovska din Republica Macedonia, care este prezentă în evenimentul nostru cu o expoziție de obiecte armânești. Și n-aș vrea să închei fără a mulțumi ansamblului Fântâna de la Tortovo, că este alături de noi la acest eveniment. Îi așteptăm totdeauna cu mare drag la Câmpul Lung. Vrem să credem că le-a plăcut aici, că vor reveni la Câmpul Lung, pentru că ei vin dintr-o zonă foarte asemănătoare cu zona noastră, o zonă de munte, din apropierea localității Velingrad, o renumită stațiune
din Bulgaria. Ce să spun, ca istoric, pentru mine o astfel de manifestare este extrem de importantă pentru că am convingerea că o națiune și, evident, națiunea noastră, națiunea română, nu poate să renască decât raportându-se la vechile valori culturale, spirituale ale înaintașilor noștri. Nu poate decât să ne lege și mai mult de trecutul nostru istoric, de care nu trebuie să uităm și trebuie să ținem cont permanent. Evident că interesul meu pentru o astfel de manifestare e dublat și de interes științific, de natură științifică. Sper că i-am făcut domnului Emil Hagi o surpriză astăzi, aducându-i o lucrare referitoare la o categorie de mercenari din oștile românești din perioada premodernă, mă refer aici la armăuți, numiți în mod generic armăuți, însă trebuie să vă spun că în acest corp militar existau și foarte mulți români. Bună ziua! Bine ne-am întâlnit! A trecut aproape o jumătate de an și iată că marea majoritate a oamenilor pe care i-am cunoscut, oameni de suflet, oameni extraordinari, sunt din nou în această minunată sală, datorită acestui mare om de cultură, datorită acestei familii extraordinare, familia Hagi. Eu personal îi mulțumesc din suflet, fiindcă acest om știe să organizeze lucruri minunate pentru această zonă frumoasă a României, zona Moștelor. Pentru început, stimați și dragi prieteni, un naist de excepție, Ionuț Cristea, cel care a ocupat locul 2 la Festivalul Mamaia. Și un ansamblu care sper ca în timp, după ce probabil Tarbă nu o să mai fi într-o scenă, va duce dansul popular mai departe. Ansamblu de copii, Plaiuri Moștelene a Casei de Cultură a Sindicatelor Câmpul Lung.
Și acum dați-mi voi, estimați și dragi prieteni, să invit în scenă un ansamblu de renume. Niște prieteni dragi care vin din țara noastră vecină, ansamblu folcloric Fântâna, Dorcovo, Bulgaria! И Доркова химной лалань, жди это тута и химармăni, vini noi să vă spunem, că rămâi noi nu vă schirem, că toeta este mare, pânăm și noi cu ihtibare, că rămâna mea nori schiară, poeta este până ai băiară. Vă năvțiți voi cum cântăm și rămâna mea cum o înălțăm. Și spunem tuturor că rămâi ies ei și puteți nu mor. Cu jocurile noastre înșeate și cu stranele scântiate, vă năduceți aminte de rămâna mea de măninte. Cum cânta ei și cum juca, cât munță-i mări, priu era, cum munțele le dra, și petele și ciorie și însura. Și toră noi, mult vă vrem, că ți-a venim să vă dățem, sănătate să veți și-ți vedeți voi mași ghineți. Este poezia, este îngrăpsită de Gheorghe Bulean.
Frații, Rada Dimini. Oh,
Pentru noi este mare onoare să fim aici împreună. Pentru că păpânii noștri se plimba prin tot Balcaniul ca acasă. Ei, după ani de zile, noi avem această plăcere să venim aici, să ne întâlnim cu toții, să sărbătorim așa cum au făcut păpânii noștri. Pentru că s-a dovedit că granițele nu sunt de folos. Pentru că noi, toți cei care suntem aici, în această sală, avem inimă mare. Ne simțim ca frați. Așa că vă ducem o icoană. Domnul Hagi, vrem să-i facem un mic cadou din partea noastră. O icoană cu Sfântă Maria și cu porumbul. Pentru că prietenii noștri cred cel mai mult în ea, pentru speranță că viitorul va fi mai bun. Așa că, cum am primit noi această invitație să participăm la acest minunat festival, noi tot așa vă invităm să veniți la noi la Dorcovo. Pentru că, cum se spune, cei care vor să învață și de la cel mic și de la cel mare. Noi vrem să căpătăm cea mai mare experiență, prietenia, și să o împărțim cu toții. Vă mulțumesc! Eu aș zice că să-i dați mult mai multe palme domnului Gușev. Este conducătorul ansamblului Fântâna, căruia îi mulțumesc din suflet și întotdeauna îl așteptăm cu drag la câmpul. Mulțumim din suflet. Centrul Cultural Mioveni. Cântul Dorului. Instructor Rădulică Zaharia.
să-mi dai guriță, și vino să-mi dai guriță, căci guriță ca ta nu mai are nimenea. Aici și am putut să aduc în scenă datinele, dansurile, cântecele și portul popular românesc. Atât cât mă va ține Dumnezeu, voi face acest lucru, fiindcă mi-e drag. Mai sunt mândru de mine, fiindcă în viața mea am cunoscut oameni de mare valoare. Unul dintre acești oameni de mare valoare este Emil Hagi, care îi mulțumesc din suflet. Dumnealui să-i dea Dumnezeu sănătate. Și fiecare an, așa cum a făcut-o de câțiva ani, să ne întâlnească cu prieteni dragi din Bulgaria, din Macedonia și probabil că în primăvară, așa cum am vorbit cu domnul Hagi, vom avea aici o sărbătoare tradițională cu copii, cu tineri, cu cei care vor să ducă mai departe tradițiile folclorice. Și fiindcă avem oaspeți de seamă, invităm oameni dragi în scenă. Boața Pindului! Aplauze, vă rog! De sos, de munte și de poneam, un giorno picoraro. De sos, de munte și de poneam, un giorno picoraro. Ola, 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 gropatea oilor tot bătea. Ola, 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 șerdicarauă tot cânta. Strumă, strumă, neoncăric și-avea, și-adună oile liniștii. Strumă, strumă, neoncăric și-avea, și-adună oile liniștii. Ola, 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 clopoțea oilor tot bătea. Ola, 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 șerdicarauă tot cânta. Și-acolo digios își depunea, l-așteaptă brotaloie. Și-acolo digios își depunea, l-așteaptă brotaloie. Ola, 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 clopatele oilor tot bătea. Ola, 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 șerdicarauă tot cânta. Featii mușatii ca la noi, toate coarde mari. Featii mușatii ca la noi, toate coarde mari. Ola, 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 clopatele oilor tot bătea. Ola, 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 șerdicarauă tot cânta. Un cantica di gialli cântam
valea-i torna graios, cum schimor sos tiros, dire sunato plaiuși muntiligilor, dire sunato plaiuși muntiligilor, iușiți făicioni canami, fumei de făr și rost, iuiești să amâname cu grămosteai cu toți, carvasele cărălim, ca boi de făr de voi, și-ți doseră fălcările cu turmele de oi, și-ți doseră fălcările cu turmele de oi. Pe la câșeri floiara, nu s-abdeau apid mulți, ni praf de tasa iară dijale timp pătronși, ni praf de tasa iară dijale timp pătronși. Iușiți făicioni canami, fumei de făr și rot, iuiești să armăname cu grămosteai cu toți, carvasele cărările, ca boi de făr de voi, și-ți doseră fălcările cu turmele de oi, și-ți doseră fălcările cu turmele de oi. Mai boațele lăpoane, străbateau apid mulți, ca nechindii la preasă ișete din morminți, ca nechindii la preasă ișete din morminți. Iușiți făicioni canami, fumei de făr și rot, iuiești să armăname cu grămosteai cu toți, carvasele cărălim, ca boi de făr de voi, și-ți doseră fălcările cu turmele de oi, și-ți doseră fălcările cu turmele de oi. Ansamblu folcloric de dansuri Pilisterium. Stimați prieteni, aseară am văzut pe postul național împreună cu Gică Hagi. Acești băieți minunați dansatori. Succes! Thank you.
Thank you.
de mult, în această scenă, probabil la prima ediție, aduceam pe Nea Ion de la Jugur să ne cânte cu fluierul. Cine nu-l cunoaște, acel om care și construiește fluiere? Acum v-am adus o fată frumoasă, isteață, și o să vă încânte cu instrumente de suflat. Mihaela Pițigoie!
Dacă o să oftez în microfon, iertați-mă. Stimați părinte, am avut marea onoare, chiar dacă sufletul mă doare, că în această seară deosebită, cu niște spectatori extraordinari, cu un om extraordinar, Pultarbă să se retragă din scenă. Pultarbă rămâne coregraf. La anii care am, e foarte greu să mai dansez. Armânească! Aplaudați! Bună ziua, armâname! Vă Glisescu cu Nicu Mare la corul armânescu. Vă invit la dans. Testimela kindisi la mushata nyankisi. Testimela kindisi la mushata nyankisi. Nyankisi nui mi tornai. Nyankisi nui mi tornai, cum ușatai mea donai. Nyankisi nui mi tornai, cum ușatai mea donai și o întrebai. Mi-a donai și o întrebai, feată cu papuța înălți. Mi-a donai și o întrebai, feată cu papuța înălți. Tăsi Johnny cum le porță. Caprunțeană! Feată cu papuța înălți, tăsi Johnny cum le porți. Feată cu papuța înălți, tăsi Johnny cum le porți. Tărea dălță, rană dălță. Testimela kindisi la mushata nyankisi. Testimela kindisi la mushata nyankisi. Nyankisi nui mi tornai. Pilister, pilister mai timurit. Pilister mai timurit. La caritato, la cari vai ti da picurat. La caritato, la cari vai ti da picurat. Nu voi da-o picurat, picurat să ruplea zvana. Nu voi da-o picurat, picurat să ruplea zvana. Picurat să ruplea zvana, nu linia ca să ia. Picurat să ruplea zvana, nu linia ca să ia. Haide!
Haideți cu aplauze. Stimați oameni buni, dragi invitați, o seară extraordinară. O seară pe care sigur nu o să o uităm, fiindcă în primăvară va urma un alt spectacol aici. Și poate în vară un alt spectacol aici unde domnul Hagi, în afară de muncă, pune și mulți bani. Vă mulțumesc din suflet, să vă dea Dumnezeu sănătate și să auzim de bine. Un trai mai bun și toți sperăm. Și acum domnul Hagi vă invită la o degustare în salon. Vă mulțumesc din suflet, dragi spectatori frumoși și eleganți. Mută îmi cheamă. Mută îmi cheamă că tu. Haideți. Da, da. Înseamnă că îmi cheamă. N-am spatele dreaptă și de Haideți, more. Hai, să nu s-a gata mâncarea ți. Să more toragia. Proastă mea să more toragia. Era întunecat și că nu întunecat și că nu întunecat și că nu întunecat. Și pe asta ca meruș, de răpoi nu-ți vrea să casă. Și toată tăia meruș, dar nu de sănătate. Da, când se spărgea nunta. Cum se spărgea nunta? Haide.
această posibilitate, prima dedicație să fie pentru gazda noastră, pentru persoana care ne-a invitat la acest eveniment super. Ceva, cum se zice, din inimă, de la noi puțin, de la Dumnezeu mai mult. Vrem să-i spunem multă sănătate, fericire și tot ce își dorește de aici de acolo mai mult și să organizeze așa de bine și mai bine aceste festivaluri de aici acolo.
Vrem pentru toată lumea un cântec din Bulgaria, un cântec care a oculit aproape toată Europa. Acum avem posibilitatea să-l oferim și tuturor cei care sunt prezenți aici în România. Pentru că, așa cum am zis și eu din aură, noi ne simțim și aici ca acasă. Așa o simțim noi. Pentru că asta ce vedem, așa cum suntem primiți, nu simțim nicio diferență. Adică simțim că frații noștri, că toți aici sunteți frații noștri. Așa că ceva special din Bulgaria. Zalubili içnes meseyane vidovali içnes meseyane vidovali Yane yane more belo yane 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 more bako yane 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 more belo yane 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 more bako yane Mă
Domnișoare,